așteptăm pe toți să veniți la Pedaleargă. Super! Mulțumim frumos, Alex, pentru invitație! Du-te! If I can't let you go, will darkness divide? For the fiction of love is the truth of our lives. We were playing for keeps, but we both knew the cost. Now the only way out's in your heart-shaped box. But I hate that it seems you were never enough. We were broken and bleeding, but never gave up. And I hate that I made you the enemy. And I hate that your heart was the casualty. Now I hate that I need you. As we rest here alone, like notes on a page, the final. Astăzi ne aflăm pe stadionul Gloria, o zi superbă, rece, dar uite că ninge frumos și ne bucurăm de acești fulgi de zăpadă care astăzi sunt alături de noi aici la o întâlnire în cadrul proiectului nostru Peda Aleargă. Alături de mine am aici 3 alergători care astăzi au venit să facă și ei mulți kilometri și să încercăm să ne bucurăm de această frumoasă zi de sâmbătă. Sunt de vorbă cu Maria, cu Victor și cu Talisa și ei sunt elevii colegiului nostru și ne bucurăm de prezența lor la întâlnirea noastră de astăzi. Maria, ce înseamnă pentru tine sportul? Să le spui acolo celor care ne urmăresc. Pentru mine sportul... Mai tare să te audă toată lumea. Pentru mine sportul înseamnă jumătate din viața mea. Jumătate din viața Mariei este sportul. Victor, pentru tine ce ar însemna sportul ăsta? Crezi că e important pentru noi să facem sport? Da. De ce crezi tu că e important? Păi ne ajută foarte mult la viață. Dar ce se întâmplă cu noi? Ne face mai puternici, Mai puternici, nu? da. Și atunci, dacă suntem puternici, sănătatea noastră cum este? Mai Avem o stare de sănătate foarte bună. Talisa, cum vezi tu mișcarea asta? Ți-o place? Nu ți-o place? Mi-o place. Și ce ți-ar mai place să faci? Alergare? Ce sporturi îți plac ție? Să patinez și să alerg. Uite, pentru că vorbeai de patinaj, săptămâna viitoare o să încercăm să mergem la patinoar și să ne desfășurăm Peda Aleargă acolo la patinoar și să facem și mulți kilometri pe patine. Mulțumesc frumos, așa, pentru o primă intervenție. Continuați, alergați și nu vă lăsați. Asta este foarte important. Mesajul nostru pentru cei care vă aflați acolo în spatele ecranelor. Vă așteptăm și pe voi alături de noi în cadrul programului Peda Aleargă, un proiect care până în 25 mai continuă. O să avem alături de noi și artiști, o să avem tot felul de personalități publice care vin și ei să întărească această idee, cum că Peda Aleargă este un proiect foarte bun, un proiect prin care dorim să întărim sănătatea, dorim să facem ca viețile noastre să fie un pic mai bune. So will you let it rest in peace? Let it be just a fading melody in your head. 'Cause I am waving a white flag. I am better without you. Roxy, cum ți se pare concursul nostru de alergări? Vreau să vin și să particip. Vreau să vin să particip și să câștig. Excelent! Spune-mi, ce mănânci tu așa mai sănătos pe acasă ca să fii o bună sportivă? Ce le recomand celor de acolo, din fața ecranelor, ce să mănânce? Mere, pere și ouă. Mere, pere și ouă! Ce să mănânce? Fructe? Fructe, legume și proteine. Multe proteine! Asta și să și mâncați acolo ca să fiți puternici și atunci să veniți alături de noi. 1, 2, 3 și... Haide, Peda! Excelent! Products of your apathy, loose inside of what is real. But now I'm waving a white flag. So will you let it rest in peace? Let it be just a fading memory in your head. Vă așteptăm la Peda Aleargă! Avem o familie de sportivi alături de noi și o să îi rog frumos pe rând să se prezinte. E vorba de triplete care, bineînțeles, măresc și ele standardul concursului nostru și ne bucurăm de acest lucru.
Stăm de vorbă cu Eu sunt Vanci Ana. Vanci Emma. Vanci Nina. Și Adina Palcu. și eu vreau să vă spun că mi-e foarte greu la ore, pentru că niciodată nu știu cu cine stau de vorbă, doar că știu că sunt surorile Vanci. Și aici sunt surorile Vanci și mă bucur că sunt alături de noi. În rest, chiar nu mai contează care e Ana, care e Nina, pentru că ele sunt niște fete deosebite, ca și mama lor, care este mereu alături de ele și le susține în această frumoasă idee de a face mișcare. Cum vi se pare concursul? Este o întrebare generală care am pus-o tuturor copiilor. Este foarte fain. Foarte Mai ales fain, de ce? Pentru că facem mișcare și ne întărim sistemul imunitar. Da, deci tu ce zici? Ce Fiindcă Ce ne spune? putem întrece limitele. Ne putem întrece limitele și asta e un lucru fantastic ce spune. Ție, de ce ți se pare interesantă această competiție a noastră? Mie mi se pare interesant că aici pe stadion putem să întâlnim persoane noi. Avem și pe mămica lor. Hai să vedem ea ce spune despre competiția noastră. Cum să încurajăm pe cei de acolo din fața micilor ecrane să vină să facă mișcare? Ce să le spunem? Mie mi se pare o idee excelentă, ideea asta de a face un concurs pentru alergare. Nu știu ce să le zic, eu am două cuvinte, sport egal sănătate. Și ce mai trebuie să spunem? Să avem grijă și la alimentație, că și aceasta este foarte, foarte importantă. Ce mâncăm, cum mâncăm și dacă am mâncat un pic mai mult, bineînțeles, aici este locul unde putem să ne scăpăm de acele kilograme în plus pe care le-am pus. Mulțumesc frumos încă o dată pentru prezența voastră în evenimentul nostru. Raul alături de noi de 4-5 zile și ne bucurăm pentru acest lucru. Cum ți se pare concursul nostru? Foarte fain. Interesant, foarte fain, să ne bucurăm. Da. Hai, fă o invitație către cei care se află acolo să vină și ei la concurs. Puteți veni, este foarte fain să alergați. Ce este foarte important, spune-ne, avem tombolă în fiecare lună Da. și vom avea premii la final de concurs. Gazing up above, find your comfort in your love. Cum vi se pare în calitate de părinte acest concurs al nostru Peda Aleargă? Foarte frumos, foarte bine pus la punct, o idee excelentă. A venit așa ca și o idee la online-ul acesta, să combatem online-ul, de aceea mai am ieșim din încercat casă. să mai ieșim din casă, așa ne-am gândit și de aici am pornit cu ideea noastră de a alerga. Dar dacă ar fi să transmitem un mesaj către cei care se uită acolo în fața micilor ecrane, ce am putea să le spunem? Vă îndemn să veniți în număr cât mai mare, să alergăm, aer curat, proaspăt, ne oxigenăm plămânii, o viață echilibrată. Mă numesc Bulzan Tania Maia, sunt în clasa 5-a B și cred că Peda Aleargă este importantă deoarece este bine pentru sănătatea noastră să facem sport. Avem alături de noi un alt alergător, cel care în momentul de față conduce în competiția noastră Peda Aleargă, Claudiu Moț, recent înscris în competiție, dar este deja acolo pe prima treaptă la categoria adulți. Sperăm să fie încă mult timp alături de noi și să participe la multe alergări. Claudiu, cum ți se pare competiția noastră, proiectul nostru Peda Aleargă? Felicitări pentru proiect, mă bucur că ai pornit așa un proiect și sper ca copiii să-l aprecieze și fiecare să facă cât poate și să încerce fiecare să se autodepășească cât un pic, nu dintr-o dată, să nu fie nici ambițiile foarte mari la început, dar e o chestie faină și mă bucur că există așa proiecte, mai ales pentru copii care în ziua de azi mai mult stau în fața ecranelor de multe ori în loc să iasă afară și m-am bucurat să văd astăzi mulți copii, chiar dacă vremea a fost cum a fost. Mă bucur. Vremea a fost rece, într-adevăr, dar fulgii de zăpadă cred că au înviorat puțin atmosfera
la începutul alergării noastre de astăzi. În fiecare sâmbătă ne vedem aici pe Gloria la ora 11 și vă așteptăm și pe dumneavoastră să veniți să ne susțineți, să veniți să practicați sportul. Online nu trebuie să-l combatem cu ceva și aici aveți ocazia să faceți acest lucru. Ana Iazbinski și este alături de noi, termină și astăzi o zi de mișcare și ne bucurăm că s-a hotărât să vină și ea astăzi cu noi aici pe Gloria. Cum ți s-a părut astăzi vremea, atmosfera, cum ți s-a părut echipa care a fost astăzi la început aici? Am plecat de acasă cu un obiectiv de 3-4 km când am văzut cât de frig e afară și am zis eu o să alerg mai mult, nu. Eu mi-am fixat pentru anul 2021 un obiectiv să alerg 10 km constant. Iar astăzi Claudiu m-a încurajat și a stat după mine, a tras de mine și am ajuns să alerg 10 km și să scot un timp foarte bun față de când alergam 4 sau 5 și sunt foarte, foarte fericită și obosită. Ce putem să transmitem noi celor care stau acolo în fața micilor ecrane? Ieșiți afară, faceți mișcare, inspirați și expirați, mâncați sănătos, este foarte important și veți vedea că viața voastră se va schimba. You